altă zi în care o să intru și o să-mi petrec seara pe Fortnite, pentru că mă face să mă simt foarte bine și live-urile cu Fortnite mă fac să mă simt extraordinar. Nu! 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 Oh! Bă, nu mai pot, am obosit, nu mai suport. Stai așa, oprește-te. Ce? Metos, nu crezi că e timpul să lași Fortnite-ul deoparte? Nu cred asta. Nu. Ba da, Metos. Știu că e greu, dar trebuie să treci la nivelul următor. Ce înseamnă? Ce înseamnă lucrul ăsta? Cum adică nivelul următor?